din Văcărești, scoate-mă din Văcărești. Și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na. Pentru capătul, se știe, această melodie, și toți tovarășii îi mulțumim frumos! Iau și spune! Vino joi la vorbitor, vino joi la vorbitor, cu mâine și cu pistol, să-l împuște procuror, că m-a condamnat să mor, că m-a condamnat să mor. Și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na. Pentru capul această piesă și toți tovarășii lui, să trăiți, domn procuror, să trăiți, domn procuror, ei nu mă condamnă să mor, că-am acasă un rălățior, și de el mi-e tare dor, și de el mi-e tare dor eu. Și mai am o surioară, și mai am o surioară, și de inima amară, și de inima amară. Și-a nimica, nica, nici-a nimica, și-a nimica, nica, nici-a nimica, și-a nimica, nica, nici-a nimica, și-a nimica, nica, nici-a nimica. Și știi pentru capul că la capăt de număr și da Dumnezeu sănătate. Și pentru Augustin, auzi, Panigoare numărul 1 de la Paris, are numele fratele meu, auzi. Fratele nostru, Augustin, auzi. Iau să spune. Procurorul auzea, procurorul auzea, mâna pe lună te-i punea, la 5 ani mă condamna, la 5 ani și o lună plus, să-mi fac foaie de recurs. Și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na, și-a nimica, nica, nici-a nimica-na. Haide! Deci de la capul pentru numărul 1 pentru Augustin, se știe, cel mai tare Panigoare de la Paris. Urcă mama sus la cruce, urcă mama sus la cruce, să vezi trupa cum mă duce, să vezi trupa cum mă duce. Urcă mama sus la care, urcă mama sus la care, să vezi trupa cum mă care, să vezi trupa cum mă care. Măcară mă ocolește, la și la mă oprește, în fața tribunalului, să mă pâinea statului. Așa că atunci nu e capul auzi. Să mă ia, la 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 la, și cu bani ca să eu, ia la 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 la, să bată-mi șeful lor, la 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 la, toți județul și orașul, la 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 la, știe că eu le sunt nașul.
La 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 la, solo. La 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 la, cu dușmanii să mă iau. La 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 la, și cu partea să-i omor. La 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 la, să mă vede șeful lor. La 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 la, toți arțelul și oraș. La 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 la, știe că capul lui nașe. La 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 la, îl cunoaște toată țara. La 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 la, București și Timișoara. La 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 la, iau și purea să arunc cu banii peste cap. La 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 la, de dușmani ca se fac praf. La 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 la, și cu bani ca să-i omor. La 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 la, capul lui e șeful lor. La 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 la, toți să se